scos un alt videoclip. Că nu puteam să fac altceva. Bă, dar săriți pe mine. No. Nu. Unul din 6. Wow. Cum a murit în aer? Babert. Bro, what? Monkeyness. În aer cu tine. Up. No! Mi-a dat defeat. Rank 3. Da! Ce? Win 5 battles. Da, hai pe gen grab. Ce se poate întâmpla pe gen grab? Da, deci ce se poate întâmpla? Da, n-avem șanse. Tara, Morty și Tic. Ain't no way. Ne bați? Ne mai bați? Easy. Nu te du. Hai. Vino pe mine. Easy și ton. V-ați dus. Nu vreau să dau play. Trebuia să dau play game să avem șansa. Pot să iau gadget pe Dynamite, pe Bea, pe El Primo, pe Ems și pe Shelly. Pe Dynamite! Fidget Spinner. Ăsta. Nu! Dar s-a meritat. Nu dau gemuri, eu nu dau din gemuri. Uite alea cât gemuri am, cel mai multe gemuri. În ghilimele. Mai mult că-și fac și pentru prostia aia și pentru rank. Trebuie să fac rank 15. Deci la fel, doar că la Colt este Brock. Nu! Nu! Suntem morți! Opa! Pac, ești mort! Nu! Îs mort!
De aceea nu mă ajutați. Nu sunteți buni de nimica. Da. Opa, ia-le. Vai, suntem morți. Da, chiar suntem morți. Da, suntem morți. Repede! Nu! Ajutați-mă! Omorâți-l pe ăla. Hai, vină încoace, nu te mai du! Te duci să mori. Hai, moară. Să mori. Hai. Avem 10. Da, nu mai avem 10. Eu măcar fug. Easy. Nu mi-a fost frică. Deci au venit toți pe mine. Nu mi-a fost frică. În ghilimele. Am luat 1000 coins. Bă, nu mai vreau să dau play-game. M-a înțeles cineva? Sper că m-a înțeles cineva. O peșei. Și nu fac asta de parcă-s bun cu ea, că nu prea mă joc cu ea așa mult. Dar haide. Îi batem. Ce faci, bă? Bă, nu! Îi batem, ia-o-ți la mine. Cine are încredere în mine? Nu! Fac spume. Ești mort. Fai, sunt mort. Dar ce prost. Nu-mi par. Vai, îs liber. Trebuie să le iau. Bro, nu. Pierdem. Suntem morți 100%. Da, fuge. Nu era de așteptat. Doi! Yo. Easy și ton. Nu m-am îndoit. În ghilimele. Încă o rundă. Vai. Așa, încă o rundă. Bă, dă-i odată. Puteți dă-i direct mie. De ce colț aici? Nu. Ce urăsc când ăștia vin o leacă mai târziu. Îs nabi. Eu sunt mai pro player. Vină pe mine, hai. Aștept cu mare drag. Bă, dar... De ce am tras într-o parte? Mi-a tras automat într-o parte, bro.
Oh, ce face? Nu te pe ea! De ce nu te duci pe ea? De ce te duci să mori? Du-te să mori! Te provoc! Tu stai, Cilai! Nu te mai duc! Are loc! Pierdem! Pierdem care loc copilul! Dar pierdem aici! De ce am dat emotul ăsta? Să pierdem. Bă, trebuie să-i apăr pe ăștia. Ce bine. Și băi, de m-a speriat. Oleacă. Mai avea și ăla low HP. Nu pot să dă pe micul. Pot să mă... Bă! Îmi iau ăsta. Stai, ce? Dana! Mi-am luat gadget. Îmi iau asta. Brr! I'm so gonna win everything. Uai. Pot să-mi iau gadget pe așa multe? Și nu pot să-mi iau pe niciunul. Asta au fost tot, pa.